Salut! Haideți să rezolvăm varianta dată la sesiunea specială pentru termodinamică. Vom începe cu exercițiul 1, în care ne se spune că lucru mecanic, temperatura dată mediului exterior de un motor termic este de minus 650 de juli, randamentul motorului este de 35%, lucru mecanic efectuat de motor are valoarea. Păi, ne apucăm să scriem datele problemei. Știm că avem căldura cedată de minus 650 de juli și că randamentul este de 35%. Bun. Ok. Și atunci, randamentul clasic are două formule, lucru mecanic supra Q primit sau 1 minus modul de Q cedat supra Q primit. Randament de 35% înseamnă 35 supra 100 și vom folosi formula asta cu asta pentru a afla căldura primită. Deci va fi egal cu 1 minus modul de Q cedat, adică minus 650 supra Q primit, de unde rezultă că vom avea 35 pe 100 minus 1 egal cu minus 650 supra Q primit. Aici amplificăm cu 100, rezultă minus 65 pe 100 egal cu minus 650 supra Q primit. Minus cu minus se reduc. Q primit ori 65 va fi egal cu 650 ori 100. Se reduc. Deci Q primit va fi 1000 de juli. Bun. Și atunci randamentul este lucru supra Q primit, de unde rezultă că lucru mecanic va fi randamentul ori Q primit, 35 supra 100 ori 1000, deci 350 de juli. Și atunci răspunsul corect va fi răspunsul D. Bun, un gaz ideal parcurge ciclul termodinamic reprezentat în coordonate PT, în figura alăturată. În aceste condiții, ni se spune să alegem relația corectă. Păi, în coordonate PT, de la 1 la 2 avem o izobară, de la 2 la 3 o izotermă, izobară, izotermă. Automat, delta U2,3 cu delta U4,1, amândouă fiind pe izoterme, sunt 0, deci sunt egale. Răspunsul corect va fi B. Mai departe, simbolurile mărimilor fizice, fiind cele utilizate în manualele de fizică, unitatea de măsură în sistemul internațional a mărimii exprimate prin produsul RT ori μ la minus 1 este. Aici propun să scoatem R ori T ori μ la minus 1. În cazul în care nu știți unitatea de măsură pentru R, tips o găsiți în antetul variantei. Deci vom avea joule ori mol la minus mol la puterea minus 1 ori Kelvin la minus 1 ori temperatura în Kelvin ori kilogram pe mol la puterea minus 1. Astea două se reduc. Joule ori mol la minus 1 ori kilogram la minus 1 pe mol la minus 1. Astea două se reduc și rămâne joule ori kilogram la minus 1. Și atunci răspunsul corect va fi răspunsul A. Ok, mai departe. Problema 4. Volumul ocupat de 1 mol, atenție,
volumul ocupat de un mol de gaz ideal aflat în condiții normale de presiune și temperatură este de 22,4 litri. Se amestecă 2,5 mol de heliu cu 3,5 mol de argon. Amestecul aflându-se în condiții normale de presiune și temperatură. Deci, suntem în cerințele problemei, da? Volumul ocupat de amestec va fi, la problema 4, era un calcul foarte simplu. Volumul ocupat de amestec va fi volumul heliului plus volumul argonului, da? Adică, un mol reprezintă 22,4, ne spune, litri. Atunci, 2,5 moli va fi 2,5 va fi 2,5 ori 22,4 ori 10 la minus 3 plus 3,5 ori 22,4 ori 10 la minus 3. Și acest calcul ne va da 134,4. 134,4 ori 10 la minus 3, atenție, metri cubi. Bun, și aici răspunsul va fi răspunsul B. Mai departe, o cantitate de gaz ideal se află la presiunea P și temperatura T. În aceste condiții, densitatea gazului este ρ. Raportul între căldura molară și căldura specifică a gazului va fi. Deci aici trebuie să vedem raportul dintre căldura molară și căldura specifică. Ce ne rămâne? Păi căldura molară știu că este Q supra mu ori delta T ori căldura specifică. Aici vom avea M ori delta T pe Q, da? Se inversează raportul matematic. Astea două se simplifică și va rămâne masă pe nu, adică masă pe masă molară, masă ori masă molară pe masă, deci vom rămâne cu masa molară. Și atunci avem ecuație termică de stare, P ori mu egal cu ρ R T, deci vom avea ρ R T supra P, matematică. Iar ρ R T supra P este răspunsul C. Bun, am rezolvat-o și pe asta. Hai să vedem la problema de la subiectul numărul 2 ce ni se cere. Avem în felul următor. Un vas cilindric orizontal de secțiune S 600 de cm pătrați este împărțit cu ajutorul unui piston termoizolant în două compartimente A și B. Inițial pistonul este blocat, iar fiecare compartiment are volumul V de 30 de litri. În compartimentul A se află o cantitate μA dintr-un gaz cu masă molară necunoscută, iar în compartimentul B se află o cantitate μB de 1,5 μA de heliu cu masă molară dată. Gazele sunt considerate ideale și se află la aceeași temperatură. Altă informație importantă. Bun, calculați raportul dintre presiunea gazelor din compartimentul B, atenție, din compartimentul B și compartimentul A. Pică destul de des chestia asta în care se vă ducă în eroare cu, să zic, B supra A. Ok, hai să vedem. Deci la subiectul 2 avem un compartiment. Nu am vrut să-l iau. Ia să încerc. Poate îl ia așa. Perfect. Îl împărțim în două. Aici vom avea compartimentul A. Aici vom avea compartimentul B. Temperatura T, temperatura T. Volumul V. Presiunea din A cu presiunea din B. Cantitatea de substanță din A și cantitatea de substanță din B, care ne spune că este 1,5 cantitatea de substanță din A. Ok.
Și atunci, haideți să vedem cum putem rezolva această problemă de la punctul A. Ecuație termică de stare, bineînțeles. Numai că vom începe cu presiunea din B, ori volumul din B, care e V, egal cu cantitatea de substanță din B, RT, și presiunea din A, ori volumul din A, care e V, μA RT. Pe astea două le împart, B cu V se simplifică, deci presiunea din B supra presiunea din A, de fapt va fi raportul cantităților de substanță. μB supra μA, adică 1,5 μA supra μA, iar se simplifică, deci 1,5. Mai departe, la punctul B ce ni se cere? Dacă gazul se încălzește, dacă gazul din compartimentul A se încălzește cu delta T de 150 de Kelvin, iar temperatura gazului din celălalt compartiment rămâne constantă, presiunile celor două gaze devin egale. Deci presiunile lor devin egale. Atenție, da? Valoarea temperaturii T la care se aflau gazele în starea inițială. Foarte ușor. Și aici. Deci ce se întâmplă? Presiunile devin egale. Iarăși voi scrie ecuație termică de stare. Pentru compartimentul A am presiunea ori volumul egal cu μAR și ce îmi spune? Că se încălzește cu delta T de 150 de grade. Deci aici aveam temperatura T plus un delta T. Iar în compartimentul B am tot presiunea P, volumul V, 1,5 μA R și aici nu se întâmplă nimic cu temperatura. Iarăși, pe astea două le împart, raportul să fie 1, astea două dispar, deci ce o să am? 1 egal cu T supra delta T, T plus delta T supra 1,5T. De unde rezultă că 1,5T va fi egal cu T plus delta T, de unde rezultă că de fapt ce avem aici? Îl duc în partea cealaltă. Care compartiment se încălzea? Dacă se încălzește compartimentul A. Ok. Bun. Deci o să am 1,5T minus T egal cu delta T. 1,5T minus T ne dă 0,5T egal cu delta T. Deci T-ul nostru de fapt este delta T pe 0,5, adică 150 pe 0,5. T-ul va fi de 300 de grade Kelvin. Bun, mai departe, punctul C. Hai să vedem. Se deblochează pistonul și se aduc gazele la temperatura inițială. Pistonul se poate deplasa fără frecare. Calculați deplasarea pistonului din poziția inițială până în noua poziție de echilibru. Atenție, avem o nouă poziție de echilibru, adică presiunile iarăși vor fi egale. În cazul acesta, propun să copiem o dată aici și să îi mai dăm o dată paste de desubt. Ok, și aveam pistonul o dată aici și acum își schimbă poziția. Da? Bun. Iar această deplasare de aici aici e o deplasare pe care o să notăm noi cu un X. Da? Ok. Și ce ne spune enunțul problemei? Deci, în primul caz aveam, bineînțeles,
toate datele pe care le știm, temperatura, presiunea, volumul, cantitatea de substanță, temperatura, presiunea B, volumul, cantitatea de substanță B. Și acum în punctul C, se zice în felul următor. Se deblochează pistonul și aduc gazele la temperatura inițială T. Pistonul se poate deplasa fără frecare. Calculați deplasarea pistonului din poziția inițială pentru poziția de echilibru. Bun, deci se aduc la temperatura T înapoi. Avem o nouă presiune de echilibru, dar o să notăm un P'. Da? Și aici o să avem volumul A, se schimbă volumul automat, dacă se schimbă poziția pistonului, și cantitatea de substanțe din A cu cantitatea de substanțe din B. Da? Bun. Și atunci, haideți să vedem. Vom scrie iarăși ecuație termică de stare. Pentru starea A, P' ori cine va fi volum? Păi, volumul în general este o suprafață, ori lungime, da? Adică S ori X. Bun. Și atunci, volumul meu, cine o să fie? Păi din volumul care era inițial, o să scad S ori X, cu care s-a deplasat în stânga, egal cu cantitatea de substanță ori R ori T, iar aici P' va fi V plus X ori S egal cu μB R T. Ok, și acum trebuie să ne apucăm să împărțim aceste două relații și să vedem ce ne dă. Păi asta se simplifică, asta se simplifică, deci V minus X ori S supra V plus X ori S va fi egal cu 1 supra 1,5. Cred că e mai rapid să scriem așa. De unde va rezulta că 1,5 pe lângă V minus X ori S va fi egal cu V plus X ori S. Deci 1,5 V minus 1,5 X ori S va fi egal cu V plus X ori S. Aici avem 1,5 V minus V egal cu X ori S plus 1,5 X ori S. Aici vom avea 0,5 V egal cu 2,5 X ori S. Hai să împărțim că putem simplifica relația aceasta și să facem un calcul rapid. Și ca să nu mă încurc, o să avem 2,5 împărțit la 0,5. Deci aici va rămâne un 5. Deci volumul e egal cu 5 ori X ori S. Deci deplasarea noastră va fi V supra 5 ori S. Și înlocuim numeric. X va fi V, care era de 30, parcă nu? 30 și S era de 600. 30 de litri înseamnă 30 ori 10 la minus 3. 600 de centimetri pătrați înseamnă 600 ori 10 la minus 4 și ori 5. Da? Bun. Și atunci calculul o să meargă foarte, foarte ușor. Aici vom avea 30 ori 10 la minus 3 ori 10 la 4. Aducem pe ăsta cu semn schimbat sus. Supra 30 ori 10 la a doua. Astea două se simplifică și vom avea 10 la întâia supra 10 la a doua. Se simplifică 1 pe 10, adică 0,1 metri. Bun, am aflat-o și pe asta. Haideți să vedem ce ne se cere la punctul D. Se amestecă gazele care se aflau inițial în cele două compartimente. Gazele nu reacționează chimic, iar amestecul obținut are masa molară medie de 18,4. Calculați masa molară a gazului A. Bun. Păi, avem formula clasică pentru relația asta, deci numai dacă scrieți
cantitatea totală va fi cantitatea A plus cantitatea B. Ok? Și atunci, sus avem masa A plus masa B supra masa molară a amestecului, care de fapt va fi egală cu, hai să vedem cum putem scrie, 1,5 μA plus μA. Să vedem dacă ne ajută asta. De unde va rezulta că masa A de fapt va fi μA ori μA plus μB ori μB, totul supra masa molară a amestecului, iar aici vom avea 2,5 μA, iarăși înmulțim pe diagonală, μA ori μA plus μB ori aici putem pune 1,5 μA egal cu 2,5 μA ori masa molară a amestecului. Astea se simplifică și atunci μA va fi de fapt egal cu 2,5 ori masa molară a amestecului minus 1,5 ori masa molară a gazului B. Adică 2,5 ori cât ne-au spus ei acolo că era 18,4 parcă, nu? 18,4, da? Deci avem 18,4 ori 2,5 minus 1,5 ori și acolo parcă aveam valoarea de 4. Da. Bun. Și o lăsăm în gram pe mol. Deci 18,4 ori 2,5. Aici avem 46 minus 6, deci 40 gram pe mol. Foarte rapid de rezolvat asta. Nu au fost calcule foarte grele. Poate doar aici, la punctul D. Să zicem că a fost un calcul mai lunguț. Subiectul 3. Haideți să vedem ce ni se cere. Avem în felul următor. O cantitate de gaz ideal monoatomic, atenție, 1,5R, se efectuează un proces ciclic format din următoarele transformări. 1, 2 avem încălzire izobară până la P2 de 4P1, 2, 3 de extindere izotermă, V3 va fi 3V1, apoi 3, 4 răcire izocoră până la presiunea 1 și răcire izobară până în starea inițială. Ok. În starea inițială, gazul ocupă volumul V1 și P1, Ln de 3, 1,1. Ok. Bun. Și ce avem? Reprezentați procesul ciclic în coordonate PV. Aici e destul de simplu. Deci, la punctul A trebuie să avem coordonate PV. Așa, P și V. Deci, de la 1 la 2 era o transformare, o încălzire izocoră. Apoi de la 2 la 3 o destindere izotermă. Deci, de la 1 la 2 avem o izocoră. Unu, 2. De la 2 la 3 ni s-a spus că aveam o destindere izotermă. Apoi, aici haideți să le unim cumva. Apoi așa. Și apoi așa. 4. Și știm că
Aici avem P2 egal cu 2 P1. Aici avem V1. Aici avem V3 egal cu 3 V1, iar aici P4 egal cu P1. Cam așa arată graficul nostru. Și hai să vedem la punctul B ce ni se cere. La punctul B ni se cere, să vedem, determinați lucru mecanic total și la punctul C căldura primită de gaz în cursul unui proces ciclic. Deci avem lucru total și căldura primită. Ok. Lucru total știm că este L12 plus L23 plus L34 plus L41. 1, 2 și 3, 4 sunt izocore, deci devin 0. Mă mai interesează L23. Să calculez care e o izotermă. Deci mu R T2 logaritm natural din V final, adică V3 supra V2. Mu R T2 de fapt este P2 V2 logaritm natural din V3 de fapt este 3 V1 și V2 este V1. Da? Din grafic se observă asta. P2 este, era 2 pe 1 sau 4 pe 1, că nu mai știu. P2 e 4 pe 1. Aici avem 4 pe 1. Ok. Și atunci aici avem 4 pe 1 V1, logaritm natural din 3, adică 4 ori 10 la 5 ori 10 la minus 3 ori logaritm natural din 3, care parcă era 1,1. Bun. Ori, 1,1 și atunci avem 4,4 ori 10 la a doua, deci 440 de juli și L41, pardon, m-am dus, L41, vorbim de o izobară, deci avem P ori delta V, adică P1 ori V1 minus V4, adică vom avea P1 ori haideți să vedem V1 minus 3 V1, deci minus 2 P1 V1. Ok. Ia să văd unde am greșit eu ceva la calcule. 4 ori 1,1 ori 440. Și atunci aici o să vină minus 2 ori, minus 2 ori 10 la 5 ori 10 ori 10 la minus 3. Aici mi-a scăpat la V1, era 10 ori 10 la minus 3, că volumul era de 10 litri și am lăsat numai 10 la minus 3. Da. Și atunci aici se mai adaugă ori 10, deci 4400. Ok, bun. Am deslușit misterul pentru care îmi dădea negativ lucru mecanic. Și atunci aici vine minus 2 ori 10 la minus 3, deci minus 2000 de juli. Deci lucru mecanic va fi 4400 minus
2000, deci 2400 de juli. Ok, bun, ușor. Punctul C ni se cerea căldura primită. Păi, căldură primită va fi numai 1, 2 și 2, 3. Q primit va fi Q1, 2 plus Q2, 3. Q2, 3 este egal cu L2, 3, pe care l-am aflat mai sus. Vedem Q1, 2. Q1, 2 e o transformare izocoră, deci vom avea un mu CV pe lângă T2 minus T1, adică 1,5 mu R pe lângă T2 minus T1, deci 1,5 P2V2 minus P1V1, 1,5 4P1V1 minus P1V1, 1,5 ori 3 P1V1, deci 4,5 P1V1, 4,5 ori 10 la 5 ori 10 ori 10 la minus 3, deci ar rămâne 4500 de juli și atunci Q1,2 va fi 4500 plus 4400, adică 8900 de juli. Iar la punctul D ni se cere, să vedem ce ni se cerea la D, ceva de genul randamentul unui motor Carnot care ar funcționa între temperaturile extreme. Păi, temperaturi, știu că randamentul ciclului Carnot este 1 minus temperatura rece supra temperatura caldă. 1 minus, pe temperatura rece, evident va fi temperatura 1, temperatura caldă, evident va fi temperatura 3. Deci va fi 1 minus T1 supra T3. Ok, da, nu știu nimic despre T3. Ce pot să fac? Să scriu ecuație termică de stare. Sau legea de la 2 la 3. P2V2 egal cu P3V3. Despre P3 știu ceva? Nu știu nimic. Atunci, hai să vedem. P2V2 ar însemna 4P1V1 egal cu P3 ori și V3 știu că este 3V1. Ăsta cu ăsta se simplifică. Deci P3 de fapt este 4P3 ori P1. Nu mă ajută la absolut nimic. Atunci fac altfel. P1 V1 egal cu mu R T1, P2 V2 egal cu mu R T2. Ecuație termice în cele două stări. Și atunci aici am P1 V1 supra, le împart, P2 care e 4 P1 V2 care e V1, astea două se simplifice, va fi egal cu T1 supra T2, deci rezultă că T2 de fapt e 4 T1, dar de la 2 la 3 o transformare izotermă, deci de fapt va fi 1 minus T1 supra 4T1, adică 1 minus 1 pe 4, 1 pe 4, 0,25, de 0,75, adică 75%.
Și cam aceasta a fost varianta dată la termodinamică, chiar ușoară, foarte ușoară, în sesiunea specială. Dacă aveți comentarii, sugestii, lăsați-le în comentarii.